Bună tuturor! Numele meu este Iulia și bine ați revenit la un nou video în care vă prezint idei pentru pachetelul celor mici. Dacă astfel de videouri e ceea ce vă place, nu uitați să vă abonați și haideți să începem! Ca și primă idee pentru pachetel, voi folosi cutia de la Bentco. Ca și meniu principal am ales o lipie care a fost încălzită 20 de secunde în cuptorul cu microunde. Ung apoi lipia cu maioneză și să aveți grijă să puneți maioneza până la capete pentru că vom face un rulou și acest lucru ne va ajuta ca ruloul să stea închis. Pun apoi câteva bucăți de salată, bacon, cartofi și brânză. Apoi aș vrea să menționez, dacă folosiți salată ca și mine, să o tăiați, vă rog frumos, în bucăți mai mici, deoarece am avut o întâmplare cu băiețelul meu în care aproape s-a necat deoarece salata era prea mare. Ori o tăiați în bucățele mai mici, ori o înlocuiți poate cu varză, de ce nu cu castraveți tăiați în bucățele mai mici. Rulez apoi lipia și o apăs în același timp. O tai în jumătate pentru a încăpea mai ușor în cutie. Iar ca să mă asigur că va sta închisă, am pus și două bețișoare mai lungi din acelea speciale pentru mâncare. Ca și legumă am mers pe morcovi mici, puteți pune castraveți, puteți pune ardei gras, ce le plac copiilor voștri, a meu e fan morcovi și castraveți. Dulcele din pachetel a fost biscuiți, de această dată biscuiți spun ei din cereale de ovăz cu cremă de iaurt. Fruct am mers pe ananas, din conservă, bucățele de ananas, iar în celălalt separeu i-am pus un iaurt mic cu gust de smeură și deasupra i-am pus cereale tip granola cu gust de unt de arahide. Și trebuie să vă spun că a fost prima dată când i-am dat iaurt cu granola și i-a plăcut foarte, foarte mult. Deci veți mai vedea la noi în pachetele iaurt cu granola sau iaurt cu diferite cereale. Pentru băut, ca și băutură, i-am dat un suc pentru copii, o limonadă roz. Și cu asta pachetelul nostru a fost gata. Haideți să continuăm cu cea de-a doua idee. Voi folosi cutia de la Omi de această dată, apoi ca și meniu principal avem nevoie de câteva pâinici tip bagel. Dacă nu găsiți astfel de pâinici, puteți folosi chifla normală. În cazul meu am încălzit felile de pâine puțin într-un cuptor electric. Mai nou băiețelului meu îi plac sandvișurile să fie calde. Le-am uns fiecare felie cu unt, am pus salată, brânză și șuncă de curcan. Șuncă de curcan care o folosesc eu e puțin condimentată pe margini, dar se pare că băiețelului meu îi place. Îi plac astfel de condimente puțin mai iuți. Apoi îi pun și doi ochișori, mi se pare mie că arată mai drăguță, dar orice ține închis sandvișul, să nu se miște în cutie. Ca și dulce am mers pe aceste prăjiturele, care sunt de aceeași companie, dacă țineți minte, Galaxy Brownies, acele brownies noi care le cumpărasem zilele trecute, în pachetelele trecute. I-am pus apoi câteva afine, iar ca și legumă am mers pe castravete și pe morcov, care le-am tăiat în formă de inimioară, folosind unul dintre acele forme de fursecuri. Apoi am pus dressing-ul nostru ranch pentru legume, iar ca și băutură am mers pe un lapte de căpșuni. Și cu asta pachetelul nostru a fost gata. Am mâncat chiar foarte bine, dar nu a vrut afinele, ceea ce e ok. Pentru cel de-al treilea pachetel mă întorc la cutiuța Bentco și voi pune într-un separeu acest sos de mere pentru copii. Este sos de mere neîndulcit. Îi adaug puțină scorțișoară deasupra, știm cu toții că mărul merge foarte bine cu scorțișoara. Ca și legumă i-am tăiat în zigzag castraveți, îi pun sosul ranch, i-am pus apoi câțiva peștișori, biscuiți peștișori cu gust de pizza. Ca și fruct am ales căpșuni care le-am tăiat bucățele. Ca și meniu principal am luat două felii de pâine pe care am uns puțin sos barbecue și nu le-am uns până pe margini, m-am axat pe partea din mijloc, deoarece doar de această parte am nevoie la această cutiuță. Pun câteva felii de brânză și șunca noastră de curcan. Vreau să termin pachetul de șuncă de curcan, de aceea le-am folosit foarte mult în video de astăzi, iar apoi folosind o altă formă de fursecuri, un cerc de această dată, tai sandvișul nostru. Când vine vorba în a crea
sandwich-uri drăguțe sau pachetele drăguțe pentru cei mici, formele de fursecuri sunt foarte bune. Tai câte forme pot, iar apoi le pun pe unul dintre aceste bețișoare pentru mâncare puțin mai lungi, iar în vârful lor voi pune o roșie sherry, tip sherry, iar în vârful acestei roșii voi pune un alt bețișor sub formă de ochișor. Deci, odată am vrut să-i fac băiețelului meu două mizi, mi-au ieșit două mizi din aceste bucățele dintr-un sandwich, iar ca și băutură i-am ales un suc de struguri și aș vrea să menționez, dacă nu vedeți băutura în video, înseamnă că i-am oferit apă. Iar eu acum îmi iau la revedere și vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Sper că v-am inspirat cât de cât cu noi idei pentru pachetelul celor mici. Iar noi ne auzim data viitoare la un nou video. Numai bine, pa, pa, aveți grijă de voi!